Știți că în Academia de Leadership și Dezvoltare Personală am derulat tot felul de programe pentru adolescenți, pentru copii, pentru femei, pentru părinți și sunt nevoi foarte, foarte multe. Oamenii au nevoie de ghidare, oamenii au nevoie de un sfat, de... Vedeți, fiecare avem experiența noastră personală, dar simțim nevoia să cunoaștem și experiențele altor oameni din care putem să învățăm. Da? Oamenii deștepți se învață și de la alții, să știți. Da? Oamenii încăpățânați se încăpățânează, să zic așa, să greșească, să aibă propriile, numai propriile lor experiențe, nu că ar fi rău, da? Să ne înțelegem. Dar este cu multă suferință și cu multă zbatere. De ce să nu scurtăm drumul, ca să zicem așa, experiențelor dureroase, dacă am avea de la cine să învățăm? Și pentru asta se găsesc, să știți, oameni, oameni înțelepți, oameni dispuși să ofere din ceea ce sunt ei, din experiența lor, oameni care au ce dărui, da? Au acumulat între timp și au ce da mai departe și ar fi bine să-i căutăm și să ne înconjurăm de ei și să le urmăm sfaturile.